Dacă nu ați văzut niciodată filmul Silence of the Lambs, considerați-vă norocoși pentru că este cel mai grotesc film de groază din întreaga istorie, iar acest film a fost inspirat după psihopatul despre care vorbim astăzi. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Vă zic de pe acum, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar dacă sunteți deja subscriber aici, poftă bună! Martie 1987, poliția ajunge acasă la acest om și primul lucru pe care îl simt când intră în această casă este efectiv miros de mortăciune, că nici măcar nu poți să respiri pe gură. Se duc frumos în beci, iar în beci găsesc această cămăruță săpată în pământ și înăuntru erau 3 fete piele și os dezbrăcate și ținute în lanțuri. Această casă îi aparținea lui Gary Heidnik și haideți să vorbim puțin despre el. El s-a născut pe 22 noiembrie 1943 în Philadelphia și să trecem puțin prin copilăria lui. El a fost neglijat și bătut la ordinea zilei de către tatăl său și când a făcut 18 ani s-a înrolat în armată, unde a petrecut un an de zile pentru că a început să aibă probleme mentale. Nu știm exact care au fost aceste probleme mentale, dar știm că a început să ia medicamente pentru psihoză și a fost trimis acasă de la această academie. Până la vârsta de 28 de ani a fost internat în aceste instituții pentru boli mentale și în toți acești ani a încercat să-și ia viața de nenumărate ori, dar totuși a reușit să-și găsească o nevastă. Prima lui nevastă era această femeie din Filipine și nu vă gândiți că a fost o căsnicie prea frumoasă pentru că el o bătea la ordinea zilei și ajunsese în punctul în care o obliga să se uite la el în timp ce întreținea relații intime cu alte femei. Această femeie a rămas însărcinată și până să nască a reușit să fugă înapoi în Filipine și s-au despărțit. A doua lui nevastă, care de fapt nu era nevastă, era iubită, dar peste tot găsesc că este nevastă, dar practic el nu a divorțat de acea femeie. Nu pot să știu neapărat dacă poți să te căsătorești cu a doua femeie în Philadelphia sau dacă, nu știu, poate prima lui soție n-a fost de fapt soție și erau doar iubiți, dar trecem peste. A doua lui iubită avea probleme psihice, avea un IQ de 43 și această femeie primea pensie pentru oameni cu dizabilități. Lui îi plăcea această relație pentru că reușea să o manipuleze cât de tare poate și această relație s-a terminat în momentul în care Gary a aflat că această femeie are o soră. Numele surorii era Alberta și Alberta noastră era instituționalizată la acest centru pentru oameni bolnavi psihici. Ea era acolo pentru că era efectiv un pericol pentru public și la un moment dat, într-o zi, avea voie să fie externată pentru o zi, da, să iasă afară, să ia o gură de aer liber și efectiv să se plimbe, iar Gary a fost cel care a externat-o în acea zi și trebuia să o aducă înapoi seara. Trece o zi, trec 2 zile, trec 10 zile în punctul ăsta și Alberta nu este înapoi la această instituție, așa că autoritățile sunt chemate și se duc direct acasă la Gary. O găsesc pe Alberta în beci, plină de sânge, efectiv într-un colț speriată de moarte și se află că psihopatul nostru în aceste 10 zile a agresat-o la ordinea zilei de față cu sora ei, adică iubita lui. Gary este arestat și este găsit vinovat pentru răpire și că a interferat în custodia unei persoane care trebuie să fie închisă la această instituție de boli psihice. Vreți să știți câte pedeapsă a primit? 3 ani de stat într-o altă instituție de boli psihice. La 28 de ani, Gary iese în libertate și se decide că este timpul, nu știu, să o ia de la capăt, să o ia de la zero, să fie totul ok, se simțea bine din punct de vedere mental sau cel puțin așa spunea el. S-a mutat în acest oraș și și-a deschis o biserică, o să zicem biserică, dar cu toții știm că se va transforma într-un cult. Și a început, nu știu, să se prefacă că este preot și să predea la oameni. Inițial avea 5 oameni care îl urmăreau peste tot, dar care îl idolatrizau în punctul ăsta și a reușit să găsească investiții în biserica lui și această biserică se numea The United Church of the Ministers of God. Și nu vă gândiți că era o biserică fizic, pur și simplu oamenii veneau la el acasă în fiecare duminică și le preda, nu știu, le făcea o liturghie, să spunem așa. Inițial erau 5 oameni, dar după au început să strângă 10 și 10 de oameni și să primească o investiție în această biserică de $500,000. În ziua de astăzi ar veni 2,7 milioane de dolari. De unde a găsit acești oameni? Haideți să vă spun, majoritatea oamenilor care veneau la el la biserică erau oameni cu probleme mentale și efectiv se folosea de ei, îi găsea pe cei care aveau mai mulți bani și le lua banii. Bine, erau de fapt donații din partea lor. Trec ani de zile în punctul ăsta, 10 ani de zile în care el ține o liturghie în fiecare duminică la el acasă, având toate aceste investiții și a cumpărat o casă foarte mare, avea mașini foarte faine și deși avea toți acești oameni pe care îi manipula,
spăcula, nu era de ajuns. El nu era satisfăcut din acel punct de vedere, dar el voia, nu știu, să aibă alte plăceri și s-a gândit că nu poate să ia acești oameni de la biserica lui, pentru că acești oameni au familii și trebuie să găsească alte persoane mult mai vulnerabile decât atât, care nu ar fi căutate atât de mult. Așa că în noiembrie 1986, Gary se decide să își facă rost de prima jucărie. O găsește pe această femeie de 25 de ani, ea avea 3 copii, dar și-a pierdut custodia copiilor pentru că abuza de aceste substanțe. Și numele ei era Josefina Rivera. O găsește pe Josefina, care lucra pe străzi, înțelegeți voi ideea. O ia la el în mașină, dar îi oferă bani pentru diferite servicii, după care o duce la el acasă și o duce la subsol. El la subsol a pregătit această cămăruță specială, care de fapt era o gaură săpată în beci, dar la subsol, și această gaură era efectiv o cămăruță foarte mică, unde a pregătit niște lanțuri. A luat-o pe Josefina acasă și a băgat-o în această cămăruță, a legat-o în lanțuri, a dezbrăcat-o în pielea goală și a bătut-o atât de tare încât nici măcar nu mai putea țipa după ajutor. Nu era ca și cum cineva ar fi auzit-o, oricum, pentru că casa era atât de mare și el, când își aducea oamenii în fiecare duminică, pentru că da, încă avea liturghiile duminică, noi le zicem liturghii, cum pot să le zic? Predici? Nici măcar nu știu, pentru că până la urmă nu era despre Dumnezeu, dar era mai mult un cult și era ca să știe că poate să manipuleze oameni și să vină la el și să-i doneze bani în continuare, dar ei veneau efectiv la etaj și Josefina era ținută vreo 2 etaje în jos într-o găurică din subsol. După 3 zile în care Josefina era bătută la ordinea zilei și agresată, Gary se decide că e timpul să-și mai găsească o nouă jucărie și aduce o altă femeie în vârstă de 24 de ani. Numele era Sandra. Iar Sandra noastră avea probleme psihice. A legat-o în lanțuri lângă Josefina și le agresa una în fața celelalte. Efectiv, le obliga să se uite ca să vadă ce urmează să se întâmple și pentru ele. Vă puteți imagina că aceste 2 femei erau ținute în această cămăruță, nu aveau o baie, nu aveau apă, nu aveau mâncare, venea și le aducea mâncare și apă din când în când și de multe ori era mâncare de câini, dar erau ținute fără mâncare cu zilele și 2 luni de zile în care au fost efectiv torturate. Gary a mai găsit 2 femei. A găsit-o pe Lisa, care avea 19 ani, și Deborah, care avea 18 anișori. Doar că lui Deborah nu îi era frică de Gary, efectiv țipa, urla în continuare și încerca să îi explice că dacă el vrea să le țină în acea casă ca să le manipuleze în continuare, trebuie să le dea o baie sau cel puțin un WC, să le dea tampoane, pentru că până la urmă sunt femei, și trebuie să le lase să se spele, pentru că ele nu aveau un WC acolo și efectiv își făceau nevoile pe jos în această cămăruță mititică legate în lanțuri. Așa că după câteva săptămâni în care se certau în continuu și veneau torturate în continuare, Deborah l-a convins să le aducă un fel de WC portabil în acea cameră la subsol, să le aducă tampoane, să le dea mâncare puțin mai des decât le dădea înainte și să le lase o dată pe săptămână să facă o baie sus. Dar asta era în timp ce el stătea lângă ele, le privea și efectiv le ținea legate. În punctul ăsta, Gary are 4 femei la subsol. Le mai lăsa din când în când să iasă pe timpul zilei din această cămăruță și cât timp erau în afara cămăruței, el continua să le tortureze. Au trecut 3 luni de zile în punctul ăsta, este ianuarie 1987 și Gary și-a cam dat seama că aceste 4 femei el cam pot auzi de fiecare dată când intră și iese pe ușă dacă îmi pleacă afară după amiaza. Și s-a decis că este o idee foarte bună să le oprească din a-l mai auzi, băgându-le șuruburi pe urechi. Drove a screwdriver right in our ears and turned them. I was trying to find something that would make them behave. But it was painful to them. I hope so. Și pentru că 4 fete nu erau de ajuns, trebuia să mai aducă încă una și a adus-o pe Jacqueline, care avea 18 ani. Acum 5 fete au trebuit să-și învețe lecția, ascultându-l la fiecare chestie pe care o zice, că dacă nu ascultă de el, atunci vor fi pedepsite. Și Gary venea cu pedepse noi în fiecare zi, iar la un moment dat Sandra, cea care avea probleme mentale, a fost foarte neascultătoare după spusele lui și el a venit cu ideea de a o lega-o în subsol, cu mâinile legate în sus și trebuia să stea în picioare și să o lase fără apă și mâncare. Câte zile voia să o lase fără apă și mâncare? 7 zile. Trec 7 zile în punctul ăsta în care Sandra stătea efectiv cu mâinile legate în sus, în cătușe și ținută în picioare. Picioarele ei nici măcar nu atingeau podeaua. Gary coboară să o elibereze și să-i dea de mâncare, ca să se asigure că supraviețuiește toată această pedeapsă și ce să vedeți? Sandra nu mai respiră. Nu știu, în capul lui nu era cam logic că după 7 zile fără apă și mâncare un om nu supraviețuiește, mai ales în condițiile în care era ținută acolo. Cum a reușit el să scape de
corpul neînsuflețit al Sandrei, e bine, l-a luat sus în bucătărie și le-a obligat pe celelalte 4 fete să vină după el și să îi taie membrele, să o taie în bucățele, una câte una, cu un fierăstrău electric. He took me upstairs to the bathroom and he said we all got to play a part in this. And I said, play a part in what? And he had me cut her limb, like her arm. I'm sitting there, you know, trying to figure out what the hell to do, you know? What the to do, you know? I started chopping up the body. După care i-a luat coastele, i le-a băgat în cuptor și le-a copt. I-a luat capul, l-a pus într-o oală, l-a fiert și l-a fiert și pe el la rândul lui, bineînțeles. Și toate rămășițele, toți mușchii care au mai rămas, efectiv i-a împărțit în două. Jumătate i-a pus în frigider și cealaltă jumătate a tocat-o. A dat o parte câinelui să le mănânce și cealaltă jumătate a amestecat-o cu mâncare de câine și le-a obligat pe celelalte 4 femei să o mănânce. I dismembered the body and I you know, started burning it on the stove. O altă pedeapsă pe care Gary a inventat-o era să le oblige pe fete să sape o groapă în subsol cu mâinile, după care să o umple cu apă și să ia una din fete, să o pună cu picioarele înăuntru, cu cătușele de fier, cu lanțurile de fier și să le oblige pe restul să ia niște cabluri și să le bage în această apă ca să o electrocuteze. Această pedeapsă a putut să o execute o singură dată pe Deborah, cea care vorbea foarte mult, cea care era foarte năzdrăvană după spusele lui și bineînțeles că a putut să o execute o singură dată pentru că după ce a făcut lucrul ăsta și le-a obligat pe celelalte fete să o electrocuteze, a lăsat-o fără viață. De data asta n-a mai vrut să-și consume energia prin a tăia o bucăți, să se chinuie să o toarce, să facă toate lucrurile astea, așa că s-a dus la această pădure de lângă casa lui și a îngropat-o acolo. În caz că vă întrebați care era planul lui Gary până la urmă, pentru că, cât avea să le țină pe aceste femei în subsol, el practic voia să adune 10 victime și să-și creeze o familie cu ele și să le lase pe fiecare la rând însărcinate. Iar Josefina noastră și-a dat seama că, de fapt, Gary al nostru voia această conexiune, El se bucura când le pedepsea, dar el voia ca să le facă să se îndrăgostească de el, așa că a început să-i joace jocul și a început să se prefacă că vrea să fie cu el, că vrea să formeze această familie, să rămână cu el pentru tot restul vieții, așa că a făcut-o pe Josefina, liderul acestei haite pe care o avea la subsol. Toate cuvintele astea oribile pe care le folosesc eu acum sunt din gura lui sau din gura reporterilor, să știți că nu. Josefina a fost cea care l-a ajutat să o îngroape pe Deborah în pădure. Și în această seară în care a îngropat-o pe Deborah în pădure, când s-au întors înapoi, a luat-o cu el cu mașina ca să îl ajute să răpească o altă fată. Numele era Agnes și avea 19 ani. În caz că ați pierdut numărătoarea, au fost 6 victime în total până acum și 2 dintre ele nu au supraviețuit. Josefina avea voie să mai iasă afară din subsol, o lăsa să vină în bucătărie, ajunsese să îi gătească, să se uite la filme împreună, dar seara trebuia să fie dusă înapoi și ținută în lanțuri. They go down in the hole in the morning, board goes over the top of the hole with the sandbags and et cetera, and then they stay down there till roughly about 8 at night. Ea a știut că este un proces foarte lung ca să-i câștige încrederea și până la urmă a reușit să îl convingă că vrea să rămână cu el pentru tot restul vieții ei, dar a zis că înainte să facă acest pas măreț, să se căsătorească cu el, să-i facă copii, tot felul, trebuie să-și ia rămas bun de la familia sa. Iar Gary era ceva genul, ok, te duc la familia ta, îți iei rămas bun, spui că vrei să pleci în lume, să nu te mai caute, pentru că vă dați seama că toate aceste fete au fost date dispărute, dar ai voie să stai acolo doar 15 minute. Iar Josefina i-a spus, ok, mă duci acolo la casă, dar nu cumva să-ți parchezi mașina în fața casei, pentru că este o posibilitate ca părinții mei să te vadă și să sune poliția, pentru că eu sunt dată dispărută. Așa că trebuie să parchezi câteva străzi mai încolo. 24 martie 1987. Au trecut 4 luni în punctul ăsta, 4 luni în care aceste femei au îndurat cea mai teribilă formă de tortură. Josefina este dusă acasă către părinții ei, iar Gary parchează câteva străzi mai încolo la o benzinărie. Josefina coboară din mașină și în momentul în care Gary nu o mai are în vizor, se duce la cel mai apropiat telefon public și sună 911. În tot acest timp în care Josefina era în casă, putea să meargă sus, era clar că putea să scape, putea să plece de acolo, să fugă, dar știa că în momentul în care iese pe ușă și reușește să scape, celelalte 3 femei care erau la subsol urmau să fie ucise. Bineînțeles că Gary al nostru
a fost arestat, autoritățile se duc la el acasă, se duc la subsol și le găsesc pe restul femeilor care erau efectiv dezbrăcate, piele și os, ținute în lanțuri. Au reușit să le salveze. During the investigation, police found 27 pounds of body parts inside Heidnick's freezer. Și bineînțeles că Gary a trebuit să treacă printr-un proces. La acest proces, el a spus că aceste femei au fost ținute în subsol de bunăvoie și nesilite de nimeni și că ele de fapt se distrau să fie acolo, dar se bucurau foarte tare să fie acolo și că de multe ori dădeau petreceri împreună. At first, I tried to make it nice, right? Yeah, how did you do that, Gary? I was holding parties there for one day. Vă dați seama că nu l-a crezut nimeni și a și încercat să se declare nevinovat pentru că avea aceste probleme psihice, dar ei, în contul lui bancar, au găsit $500,000 pe care i-a primit de la aceste donații, da? Și de la toate lucrurile astea și de la simplu fapt că a încercat să le manipuleze pe aceste femei și de la toate mărturiile date de aceste femei, a reușit să fie găsit vinovat pentru tot ceea ce a făcut și a primit pedepsa cu moartea în ianuarie 1988. Și-a așteptat această pedepsă pentru 11 ani de zile până în 1999 când a fost executat și în tot acest timp a dat mai multe interviuri în care a vorbit despre tot ceea ce a făcut și m-am uitat la câteva secvențe, efectiv mi se pare că îl durea efectiv undeva de ceea ce a făcut și nu știu, parcă s-a distrat. Pe celălalt canal al nostru, Mia și Ceci, avem o serie de videoclipuri în care încercăm ultimele mese ale criminalilor și am încercat și ultima masă a lui Gary Heidnick și o să vă las secvența aici în caz că nu ați văzut-o. 2 felii de pizza. Asta a fost o femeie care era la dietă. 2 felii de pizza Nota- cu brânză. Nota 5. Ai zis femeie, da? Femeie. Era bărbat. I-a gătit coastele în cuptor și a fiert capul într-o oală ca după să-i amestece carnea cu mâncarea câinelui. Ce crezi că a făcut cu mâncarea câinelui? A mâncat-o el. Nu. A dat-o la câine. Nu, a dat-o victimelor care încă erau în viață în beci. Să rămânea pentru masă și bucătărea asta gustoasă. Nu. După ce a fost executat, vă dați seama că cele 4 femei au trecut prin niște, nu știu, niște stări extrem de deplorabile, pentru că au fost terorizate atâta timp și faza este că Josefina noastră a fost văzută ca și complice, pentru că până la urmă, ea a putut să scape atâta timp, dacă a fost lăsată să stea sus în bucătărie, nu era ținută neapărat în lanțuri și la un moment dat l-a și ajutat să o captureze pe Agnes, dar de fapt ea le-a explicat lor că pur și simplu încerca să le facă și pe restul să scape. În momentul în care ea avea să-i vadeze singură, era clar că celelalte fete nu aveau să supraviețuiască. Ani buni la rând a fost văzută ca și complice, a fost efectiv trasă prin noroi de toate știrile, de toate ziarele și abia în 2010, la 15 ani după toată această tragedie, ea reușește să fie fericită, are nepoți în punctul ăsta și despre celelalte 3 femei nu am găsit atât de multe, dar ceea ce știm este că ele acum sunt ok, au familii și trăiesc fericite, deși e clar că nu o să uite niciodată ceea ce s-a întâmplat acolo, în casa groazei a lui Gary Heidnick. Am mai auzit de povestea lui, nu am făcut un documentar anume pe TikTok sau oriunde altundeva despre el. Am auzit de el acum câteva zile, am început să mă uit la Minți Criminale, la serialul Minți Criminale, știu, e foarte ciudat pentru că foarte multă lume crede că eu mi-am luat numele acestui canal de la acel serial, dar eu de fapt nu auzisem niciodată de el până să încep această serie și am început să ne uităm la sezonul 1 și am auzit de Gary Heidnick și de tot ceea ce a făcut și efectiv toată psihologia din spatele acestui lucru. Mi se pare efectiv teribil de ceea ce a făcut și mi se pare că nu se vorbește îndeajuns de el, nu știu. Eu n-am mai auzit niciodată de el. Am auzit câteva chestii pe aici pe acolo și când am făcut puțin research despre ultima lui masă înainte să fie executat. Dar da, sunt tare curioasă dacă ați auzit de el până acum și dacă știați deja de această poveste și a stat aici doar pentru fața mea, vă mulțumesc din suflet, apreciez, mă ajutați enorm, enorm de mult. Vreau să știți că mă găsiți pe Instagram, TikTok și Twitch, unde intrăm în fiecare duminică seara la ora 8 live și vorbim despre cazuri românești împreună. Mai intru și în timpul săptămânii sau mai diferă la ce oră intru duminică, dar vă anunț la mine pe Instagram, asta diferă, depinde de cum lucrez. Noi postăm pe acest canal în fiecare miercuri seara la ora 6 și sâmbătă dimineață la ora 10, unde facem o premieră, iar miercuri dăm cadou un membership aleatoriu. Nu uitați, veniți și pe celălalt canal unde postăm tot felul de daily vloguri și serii de videoclipuri cu criminali. Vreau să mulțumesc în special membrilor acestui canal care mă susțin și în felul ăsta, să știți că apreciez din suflet, acolo aveți videoclipurile în avans și postez tot felul de story time-uri din viața mea. Momentan nu postez atât de des pentru că am de dat o licență anul ăsta, îmi pare sincer rău. Rugați-vă pentru mine să trec și să
scap o dată de facultate pentru că m-am săturat. Și în momentul în care scap de facultate o să postez din ce în ce mai des pe acest canal. Așa că dacă lăsați un like, share, subscribe, orice puteți să faceți ca să ajutați acest canal, în special pentru că videoclipurile mele nu sunt în totalitate monetizate, m-ați ajuta extrem, extrem de mult ca să ajungem să postăm din ce în ce mai des. Mai trebuie să zic ceva, nici măcar nu mai știu. Efectiv, outro de la aceste videoclipuri sunt extrem de lungi, dar simt nevoia să vă spun toate lucrurile astea. Și ce mai am de zis, nu mai am. Dacă am uitat ceva, iertați-mă și până trauma viitoare, stay safe. Doamne, iartă-mă și păzește-mă! Nu mai am nimic de zis. Nu mai am nimic de zis legat de acest caz, dar în schimb pot să vă arăt un picior de pisică acolo.